Suntem sub vârful bătrâna din Munții Gurghiului, a cărui altitudine ajunge la 1634 de metri. Este punctul sudic al Topliței. De aici, de la izvorul Măgherușului, vom coborî pe vale până în oraș. Sunt 15 kilometri. Kilometrul 12. Popas la babele Gurghiului sau stâncile coloape. Stane de piatră, una mică, alta mare. Cu 3 km înainte de centrul orașului se află Fârtia de Schi. De fapt sunt două, una pentru începători cu panta medie de 11%, cealaltă pentru avansați, având înclinație medie de 23%. Sezonul de schi ține 90 de zile. Valea Măgherușului la final. Toplița, kilometrul 0, sfârșit de iarnă. Orașul are numeroase biserici. Construcția Bisericii Sfinții Apostoli Mihail și Gavril a început în 1867. Sfințirea a avut loc în 1903. Biserica Sfântul Nicolae sau Biserica de pe deal a fost construită la jumătatea anilor 1920. Cartierul Moglănești în partea estică a Topliței. Aici se află Mănăstirea Doamnei, construită în 1658. Cel mai vechi așezământ monahal din zonă avea o școală mănăstirească în limba română. Biserica Romano-Catolică, edificiu construit între 1867 și 1873. Tot în partea estică a orașului se află fostul castel Urmanții. În interior, muzeul de etnografie surprinde prin aranjamentele vii. Dincolo de Mureș, în microstațiunea Bradul, se află cascada de apă termală. Apa cade de la 10 metri înălțime printre tufele calcaroase. Primele referiri la izvoarele mezotermale de aici sunt din secolul al XVII-lea. Început de vară. Ziua de ispas.
Părăsim orașul, vom merge spre nord, orașul fiind principala poartă de acces a călimanilor dinspre sud. După 9 kilometri, oprire la Gura Secului în locul numit La Monument. Aici a fost ridicat în 1925 un mausoleu în cinstea eroilor români căzuți în primul război mondial. Primăria a renovat monumentul, resfințit acum de Ziua Eroilor. Părinții de la mănăstire au pus 14 cruci până la schid. Crucile acelea ne aduc aminte atât de jertfa lui Hristos, dar ne aduc aminte că sunt cruci la sute și mii de ostași care au căzut prin munții aceștia. Schidul se află la 8 km de monument. În continuare, tot spre nord, după alți 12 km, se ajunge la creasta alpină a Călimanilor. Suntem la stația meteo, în dreapta vârful Iezerul Călimanului. În stânga vârfurile Negoi Unguresc și Pietrosu. În zare, Toplița. A fost cea mai lungă zi a anului și doar 3 grade aici, la peste 2000 de metri altitudine. În iunie, creasta este scăldată de monumente ale naturii, șneapăn și rododendron, numit popular bujor de munte. Acesta din urmă poate fi admirat aici pe o suprafață de 30 de hectare. Începem coborârea. La 1750 de metri altitudine se află lacul Iezer, declarat rezervație în 1980. Este un lac format prin alunecarea versantului sudic al Rețițișului. Pare o grădină botanică naturală. Pârâul Puturosu și-a răbât și aici. Îl urmărim. La 1400 de metri altitudine. Cascada Lomășiță are 2 praguri. Turnuri, piramide de piatră și forme fantastice marchează drumul de înapoiere. Orașul are parte în ultimii ani de temperaturi caniculare. Liniștea strandului Bradul din stațiune e tulburată de un avion, de vocile prichindeilor și săriturile celor mari. Strandul cu apă mezotermală are o temperatură de 26 de grade Celsius, fiind alimentat de la izvorul stațiunii. Alternativa se află în zona centrală. Alt strand, alt izvor mezotermal. Pe teritoriul Topliței există peste 100 de asemenea izvoare.